Salutare prieteni și bine v-am regăsit! Pentru astăzi mi-am propus să vă arăt cum se face un cocktail Dark and Stormy. Dar pentru început aș vrea să vă povestesc puțin despre istoria acestei băuturi. A apărut undeva pe la începutul primului război mondial, unde un grup de soldați englezi s-au alăturat unui grup de pirați, pentru că era o furtună puternică afară și ploua și era și frig. Pirații le propuneseră soldaților să servească niște rom, care era băutura lor preferată. Dar englezii pe atunci nu serveau alcool, pentru că aveau o băutură preferată pe timp de război care se numea ginger beer, care era făcută din ghimbir și suc de lămâie. Dar pentru că era frig și ploua, s-au permis să servească un pic, dar numai pentru că era romul tare, l-a amestecat cu ginger beer, cu bere din ghimbir. Și s-a primit această băutură, acest mix minunat. Imediat o să vă arăt cum se prepară această băutură. O să avem nevoie de gheață, așa. O să am nevoie și de niște dark rum. ...50 ml. O să mai am nevoie de niște lime, suc de lime mai exact, jumate o să fie suficient. Și mai adăugăm și niște bere de ghimbir, care nu conține alcool. Și pentru a-i da o culoare mai întunecată, o să adaug niște picături de Angostura Bitter, care este un aromatizator. Așa. O să-l amestec puțin. Așa. Și ca și garnish voi folosi 2 bucăți de lime. Și poftim, aceasta este cocktailul Dark and Stormy, una din preferatele băuturi ale englezilor, americanilor și întregii lumi. O serviți cu plăcere și noi ne vedem data viitoare cu un nou video.